Salutare tuturor! Azi aș vrea să vă arăt ce sistem de amplificare folosesc pe vioara mea deja de câțiva ani buni. Este vorba de LR Baggs, un brand american. Este un pick-up cu scăunel. Deci plusurile acestui pick-up sunt sunetul natural, foarte aproape de sunetul real al viorii, cât și puterea foarte bună, adică răzbate chiar și la distanță. Vă arăt mai îndeaproape să înțelegeți cum lucrează acest sistem. Deci aici linia cu alb din josul strunei La este piezoelementul care prinde vibrațiile de la scăunel. Acest volum este procurat aparte, nu face parte din acest pick-up, este un brand aparte, se numește Chaten. Și cam aceasta este partea tehnică a pick-up-ului. În secvențele următoare vă voi arăta și ce sistem de transmisie la distanță folosesc, cât și preamble. Acesta este sistemul de transmisiune la distanță pe care îl folosesc, Shure GLX D4 se numește. Cel mai mult îmi place acest transmitter de brâu, care în loc să folosească baterii, are un acumulator mic și foarte comod. La o încărcătură completă aveți undeva 17-18 ore de cântat în continuu, asta desigur când e nou, cu timpul se uzează bateria și scade la undeva la 16 ore, cred eu. Aici e butonul on-off. Acum, după cum vedeți pe ecran, se arată cât timp a rămas, 16 ore 7 minute, atât cât și gain-ul și frecvența pe care se află distanța. Sunt două tipuri de a încărca acest acumulator. Unul este prin USB, micro USB, direct din acest transmitter, iar al doilea este prin instalarea sa în această bază. Așa. Aici este pictogramă care arată dacă este încărcat full sau când e roșie mai are nevoie de încărcare. Pe lângă Shure mai folosesc și acest preamplu, LR Baggs Paracustic DI se numește. După cum vedeți, este același brand ca și pick-up-ul viorei, de asta și se combină foarte bine în sunet. Este un preamplu cu equalizer, adică are reglaj de tembru. Ceea ce ajută cel mai bine acest preamplu este faptul că scoate vioara în evidență, mai ales în grupuri mari de instrumentiști. Pentru că de obicei vioara își pierde din putere și din tembru când se adaugă la ea o trompetă, un saxofon și mai multe instrumente. Deci acest preamplu ajută la evidențierea și la amplificarea sunetului și puterii sunetului puțin. Cât și e comod pentru reglaj, dacă nu este destul reglajul de la mixer. Deci vine cablul de aici din baza transmitterului. Așa, vine aici în input. Apoi din out, acest cablu merge direct în mixer, dar la mine merge în monitor, pentru că nu am mixer. Ok, acum o să vă arăt ce reglaj folosesc la toate aparatele astea. Deci, în primul rând, la bază folosesc gain-ul la plus 10, gain-ul asta puterea care se duce în mixer. E variază între minus 20 și plus 40, adică la mine e la mijloc. Aici la fel la mijloc volumul, la preamplu. Și avem reglajele de tembru, deci sunt joasele, nocio, care sunt fel de medii joase, medii, prezența, medii înalte și înalte. Deci la preamplu aici foarte tare depinde de instrument, trebuie să vedeți cum sună el natural și atunci se reglează în dependență de asta.
La mine vioara are foarte multe joasă și medie joasă, iar înaltele la mine sunt țipătoare, de la nota mi în sus, pe struna mi. Acum eu am scos puțin din joase, mediile joase sunt la 0, puțin mai jos. Și vedem ceva interesant, această linie care merge de la notch, de la medie joase, vine aici, unde este nota re, la, sol, si. Deci când începe a face microfonii, să zicem de exemplu nota re, punem acesta la re și scoatem puțin de aici din notch, din medie joase, cum ar veni. Și atunci dispare microfonia, dar nu trebuie de scos prea mult, pentru că în acest caz vioara își pierde din calitățile sunetului. Mai departe, mediile, la fel care le alegem după frecvență. Deci avem 400, 800, 1200 kHz. De obicei le țin în zona de mijloc. La mine sunt la 0, după cum vedeți. Presence mediile înalte, la fel, pot să zic că sunt la 0. Și înaltele le scot la ora 9, pentru că, după cum am mai spus, vioara este destul de țipătoare. Și pentru a nu încurca urechile sunetele de sus, atunci scoatem din înalt. Mai departe, la vioară, vedeți volumul adițional. Eu nu prea îl folosesc, doar atunci când e nevoie de cântat o bucată de solo sau ceva singur, pentru că dacă ai nevoie de ceva volum, îl ridici, doar că atenție, dacă ridici la 100%, atunci calitățile sunetului se schimbă, apar foarte multe frecvențe înalte și este cam deranjant, aș spune eu. Eu de obicei țin la 60-70% volumul, iar când am nevoie să ridic, îl ridic la 90%, apoi când termin, îl dau înapoi la 60-70%. Acum, în continuare, o să vă arăt un mic demo, o să cânt un fragment cu amplificarea stinsă, iar apoi o să pornesc amplificarea ca să vedeți diferența de timbru și de puterea viorii. Acum voi cânta un fragment dintr-o piesă populară cu vioara neamplificată, iar mai apoi voi porni amplificarea ca să vedeți și voi diferența. Pornesc amplificarea. Iar acum vreau să cânt o bucată de cafe concert, ceva mai lent, să vedeți anume timbral cum sună. Acum neamplificat.
asta e tot ce folosesc eu la moment pentru ca să amplific sunetul vării mele. Apropo, amintesc monitorul acesta nu e de cea mai bună calitate, așa că dacă cântați pentru un aparataj profesional calitativ, atunci sunetul va fi la alt nivel decât pe această registrare. Vă doresc succes și o zi